Dacă știi că te apropii de menopauză, haide să-ți explic ce este menopauza și ce trebuie să urmărești. Menopauza este acea perioadă din viața unei femei în care menstruațiile se opresc spontan, natural și irreversibil. Se instalează între vârsta de 45-53 de ani în mod normal. Dar există simptome de menopauză care se manifestă mai repede de această vârstă. Trebuie să fii atentă la tulburările de ciclu menstrual. Menstruațiile nu mai vin regulat, devin mai rare, cantitate mai redusă. Sau, dimpotrivă, există menstruațiile mai abundente, care apar la 2-3 săptămâni, uneori sub formă de hemoragii. Trebuie să mai urmărești și apariția celor așa numite bufeuri de căldură, adică acele senzații de căldură brusc instalate în zona tâmplelor, feței, cefei, transpirațiile nocturne, tulburările de somn, irascibilitate, nervozitate, uneori lipsa de concentrare sau tulburări de memorie. Toate aceste simptome se pot instala uneori cu câțiva ani înainte de debutul menopauzei. Dacă începi să observi oricare din aceste simptome, cel mai bine este să te programezi la un consult de specialitate. Împreună vom decide ce fel de analize ai nevoie și ce fel de conduită ți s-ar potrivi cel mai bine în această perioadă.